Bine ai venit la meditația iubirii de sine, a iertării și a vindecării. Începe prin a-ți găsi o poziție confortabilă, pe cât se poate cu coloana cât mai dreaptă, în poziție șezând, iar dacă nu poți în poziție șezând, poți să stai întins. Închide ochii și relaxează-te. Petrece câteva secunde pentru a crea o atmosferă de pace și recunoștință în interiorul ființei tale. Acum, concentrează-ți atenția asupra respirației, eliberându-ți mintea de toate gândurile. Inspiră profund, expiră îndelung. Inspiră profund, expiră îndelung. Inspiră profund, expiră îndelung. Inspiră lumină, expiră întuneric. Inspiră iubire, expiră ură. Inspiră armonie, expiră conflicte. Inspiră bucurie, expiră tristețe. Inspiră iertare, expiră neiertare. Inspiră pace, expiră dezbinare. Inspiră liniște, expiră stres. Inspiră siguranță, expiră frică. Adu-ți aminte când erai bebeluș, cum iubeai necondiționat fiecare parte din tine, cum exprimai pur tot ceea ce simțeai, cum te bucurai pentru fiecare lucru, cum aveai încredere necondiționată în tine. Copiii nu pot trăi fără iubirea de sine. Iar pe măsură ce creștem, ajungem să negăm cât de minunați suntem și lăsăm să pătrundă în sufletul nostru sentimente de frustrare, regret, tristețe, vină. Nu uita în aceste clipe că singura persoană cu care vei fi toată viața ești tu. Iubește-te cum viața te iubește pe tine. Iubește-te fără a căuta pe alții să te completeze, căci tu ești un întreg. Atunci când ai vina pe cineva, îi dai acelei persoane puterea de a-ți controla viața.
Iar pentru că le permiți acest lucru, rămâi mereu în trecut și nu poți trăi prezentul. Așa că iartă-i, căci iertându-i, te eliberezi de toate poverile ce te țin încătușat în trecut. Inspiră profund, expiră îndelung. Inspiră profund, expiră îndelung. Inspiră profund, expiră îndelung. Imaginează-ți acum o pajiște minunată cu iarbă verde prin care apar superbe flori de câmp de toate culorile și formele. Scăldate în lumina blândă a soarelui de primăvară. Simte mireasma florilor. Inspiră adânc aerul pur și îmbietor. Zburdă prin acea iarbă ce îți mângâie picioarele. Permite copilului din tine să se bucure de fiecare clipă de acest răsfăț al naturii. Fiecare pas ce îl faci îți aduce zâmbetul pe chipul tău minunat și pacea în suflet. Ești relaxat, ești în siguranță. Cu cât înaintezi, te simți din ce în ce mai liniștit. Mireasma câmpului îți umple plămânii de puritate. Ridică mâinile spre cer cu bucurie. Dansează sub razele gingaș ale soarelui. Ești relaxat, ești protejat. Mergi pe cărarea de pământ până ajungi la pădurea ce se află în zare. Bucură-te de fiecare clipă ce o petreci în mijlocul naturii. Îndreaptă-te spre poienița de la marginea pădurii.
Ești relaxat? Ești în siguranță. În acea poieniță este o masă de lemn, cu 2 bănci făurite din trunchi de copac. Mergi cu încredere către acea minunată masă. Ia loc pe bancă și bucură-te de razele calde ale soarelui, raze ce pătrund printre crengile verzi ale pomilor. Inspiră energia pământului. Ești relaxat, ești în siguranță. O lumină alb strălucitoare apare printre ramurile pomilor și îți învăluie corpul intrând prin chakra coroanei. Din zona capului simte cum fruntea ți se relaxează, cum această lumină albă minunată îți invadează tot corpul, relaxându-ți ochii, maxilarele, limba, ceafa, cum trece ușor prin zona gâtului spre umeri. Simte cum toată tensiunea dispare. Corpul tău devine mai ușor, patele este eliberat de orice presiune. Umerii și brațele sunt relaxate. Palmele și degetele sunt descleștate. Această lumină alb strălucitoare îți purifică fiecare celulă din corp. Îți curăță energetic chakra inimii. Ajunge în zona abdomenului care se relaxează. Toate organele interne îți sunt purificate. Ușor, ușor, lumina aceasta divină ajunge în zona pelvisului, care se relaxează și ea. Te simți atât de ușurat ca un puf de păpădie. Picioarele, gambele și tălpile sunt relaxate. Raza minunată de un alb strălucitor vindecător ajunge în chakra bazală și prin ea spre centrul pământului, eliberându-te de orice energie negativă ce nu ți este benefică. Relaxează-te în această baie de lumină purificatoare.
Ești relaxat? Ești protejat. Acum focalizează-ți atenția asupra zonei inimii. Și vizualizează cum chakra inimii îți este învăluită într-o superbă culoare roz. Cheamă-l pe Arhanghelul Samuel să ți se alăture și să umple aerul din jurul tău cu iubire, pace și liniște. Inspiră îndelung acest aer ce intră prin nările nasului și ajunge în plămâni. Ține-l acolo 3 secunde. 1, 2, 3. Și expiră odată cu el toate resentimentele, frica, tensiunea, nesiguranța. Arhanghelul Samuel te îmbrățișează cu aripile lui roz aurii, vindecându-ți toate blocajele. Simte iubirea lui pură și necondiționată. Rămâi în brațele lui cât ai nevoie. Ești protejat, ești în siguranță. Mulțumește-i pentru darul lui, spunându-i: inima mea este plină de iubire. Mă iubesc și sunt iubit. Mă iert. Mă iert pentru orice durere mi-am cauzat, pentru orice suferință prin cuvânt sau prin fapte. Pentru că nu m-am iubit suficient, mă iert. Orice gând de împotrivire ar apărea în mintea ta acum, să nu te sperie. Este normal, nu te împotrivi. Indiferent cât de rușinoase ar fi motivele pentru care crezi că nu meriți iertare, acceptă tot și eliberează-te de aceste gânduri odată cu fiecare expirație. Inspiră lumina roză a Arhanghelului Samuel. Inspiră iertare, vindecare și iubire. Și expiră toată durerea sufletească, toate gândurile negative ce le ai față de tine, toată rușinea, frustrările, nemulțumirile,
Permite Arhanghelului Samuel să te îmbrățișeze cu tandrețe, cu iubire pură și necondiționată și gingășie, așa cum un părinte își îmbrățișează copilul. Dacă simți nevoia să plângi, fă-o. Descarcă-te. Eliberează-te și simte cum îți vindeci inima și sufletul prin iertare și iubirea de sine. Mă iert și mă iubesc. Mă iert și mă iubesc. Mă iert și mă iubesc. Îți mulțumesc ție, Doamne, mulțumesc arhanghelilor și întregului univers. Mulțumesc, Arhanghele Samuel. Acum vizualizează cum pe banca din fața ta se așează o persoană ce are nevoie de iertarea ta. O persoană care ți-a greșit și pe care tu vrei să o ierți. Ești protejat . Ești în siguranță. Roagă-l pe Arhanghelul Samuel să-ți dea o sferă de lumină roz și să vă asiste în aceste momente. Ia acea sferă de lumină roz, pură, vindecătoare și strălucitoare, și dă-i o persoană din fața ta, spunându-i calm și cu blândețe tot ceea ce gândești. Spune în detaliu cum te-a făcut să suferi, cât ți-a fost de greu. Eliberează-te de tot ce te frământă sufletește. De toată apăsarea dat de faptul că multe lucruri nu ai putut să-i le spui în față, sau nu ai avut ocazia. Spune-i tot ce ai de spus. Abandonează orice sentiment de greutăți, neputință
frică, furie, durere sau de rezistență ce se opune iertării acestei persoane și spune-i pur și din suflet: te iert. Te iert. Te iert. Pentru orice durere și suferință mi-ai cauzat prin faptă, prin gând sau prin cuvânt. Te iert. Te iubesc. Mă eliberez. Te iert. Te iubesc. Mă eliberez. Te iert. Te iubesc. Mă eliberez. Ai răbdare cu tine, căci uneori poate fi mai greu să ierți din prima încercare. Dar e un pas înainte către vindecarea ta. Inspiră iubire, iertare și vindecare. Expiră toate motivele pentru care această persoană nu merită iertarea ta. Te iert, te iubesc, mă eliberez. Te iert, te iubesc, mă eliberez. Te iert, te iubesc, mă eliberez. Simte acum cum aceste motive și toate greutățile se disipă în atmosferă. Și cum îmbrățișezi această persoană cu iubire și iertare. Te iert, mă eliberez. Sunt în siguranță, sunt protejat. Roagă-l pe Arhanghelul Samuel să vă înconjoare cu lumina lui roz strălucitoare. Și cheamă-l pe Arhanghelul Rafael să vă vindece prin lumina lui verde smarald. Stai în această energie cât ai nevoie. Și simte cum sufletul tău se vindecă. Cum iubirea, iertarea și pacea vindecă această relație. Ești liniștit, ești în siguranță. Îți mulțumesc ție, Doamne, Arhanghelilor și Universului.
Mulțumesc, Arhanghele Samuel. Mulțumesc, Arhanghele Rafael. Acum vizualizează cum pe banca din fața ta apare o persoană căreia e greșit. Și căreia vrei să-i ceri iertare. O persoană care s-a distanțat, poate, sau care și-a închis inima față de tine. Sau a unei persoane care, în ciuda faptului că i-ai greșit și ai rănit-o, încă te iubește necondiționat. O persoană căreia nu ai avut curajul sau șansa de a-i spune cât de rău îți pare și cât de mult regreți ceea ce ai făcut. Sau ceea ce nu ai reușit să faci pentru ea. Eliberează-te de sentimentul de anxietate, regret, durere sufletească și neputință. Chemându-l pe Arhanghelul Rafael, pe Arhanghelul Samuel, pe Arhanghelul Mihail și toată ceata de arhangheli. Primește din partea Arhanghelului Rafael sfera de lumină verde smarald și dă-o acestei persoane care stă în fața ta. Fă-o cu iubire, cu încredere și cu zâmbetul pe chip. Privește cum fața ei se luminează și vine spre tine pentru a te îmbrățișa. Spune-i toate motivele pentru care își ceri iertare, oricât de rușinoase sau ascunse au fost. Deschide-ți sufletul și descarcă-te de toate apăsările purtate în suflet atâta amar de vreme. Întreaga ceată de arhangheli vă înconjoară cu razele lor vindecătoare. Lumina unui curcubeu minunat creează o sferă în jurul vostru, oferindu-vă vindecare și liniște sufletească. Ești protejat
ești în siguranță. La final, spune aceste persoane: iartă-mă, iartă-mă, iartă-mă. Pentru fiecare cuvânt, gest și gând prin care te-am supărat sau te-am rănit. Iartă-mă pentru că ți-am greșit sau pentru ceea ce nu am făcut. Inspiră iubire, pace, vindecare. Expiră toată apăsarea și regretul, știind că la momentul respectiv ai oferit ce și cât ai putut tu în acea clipă. Stai în această energie cât simți tu nevoia. Sunt iertat. Sunt iertat. Sunt iertat. Sunt iubit. Sunt iubit. Sunt iubit. Îți mulțumesc, Doamne, arhanghelilor și Universului. Acum că te-ai iertat, ai iertat și ești iertat, imaginează-ți cum, stând ușurat pe acea minunată bancă de lemn, privirea îți cade pe un obiect de pe masă. O oglindă ca scoasă din povești. O oglindă cu mâneri de lemn, de o culoare aurie ca soarele. Ia acea oglindă în mână. Privește-ți chipul și spune-ți cu încredere: mă iubesc și merit să fiu iubit. Mă iubesc și merit să fiu iubit. Mă iubesc și merit să fiu iubit. Mă iubesc și iubesc divinitatea și întreg universul. Mă iert și iert pe cei din jurul meu. Sunt un om puternic, sunt lumină și iubire. Sunt o persoană minunată, ofer și primesc iubire. Sunt în siguranță, armonie și pace.
Mă eliberez de toate energiile negative. Sunt liber. Îmi ofer darul suprem, iubirea necondiționată, pentru că merit. Așa este, așa va fi. Îți mulțumesc, Doamne, vă mulțumesc vouă, arhanghelilor, că m-a ajutat să mă eliberez de conflictele sufletești față de mine sau față de cei din jurul meu. Că m-a ajutat să mă iubesc atât de mult încât să mă pot ierta. Să iert pe cei din jurul meu sau să le cer iertare celor cărora le-am greșit. Mă eliberez și accept pe cei din jurul meu așa cum sunt, fără a-i judeca, și îmi deschid inima către iertare și iubire. Las totul în voia Ta, Doamne. Mulțumesc întregului univers pentru această oportunitate de a mă regăsi, de a ierta și iubi. Sunt protejat, iubit și liniștit. Stai în această energie minunată, în această poieniță minunată, atât cât simți tu nevoia. Bucură-te de pace, de liniște, de razele soarelui, de trilul păsărelelor, de aerul curat cu mireasmă de primăvară. Rămâi în această energie cât simți tu nevoia. Acum revină încet la starea de conștiință obișnuită, la locul unde ești. Respiră profund și devină conștient de corpul tău fizic, știind că ești în siguranță. Mulțumesc arhanghelilor și bunului Dumnezeu pentru tot acest proces de iertare și vindecare. Vă mulțumesc că ați participat la această meditație ghidată și vă pup cu infinită iubire. Să vă fie de folos. Doamne ajută!